Oala de lut și oala de tuci. O fabulă de La Fontaine. Oala cea de tuci către săraie de tină. Ia ascultă-fă, vecină. Ce-o-mi păzi ca niște cuci, tot făcând la gură spume? Hai să mergem la plimbare, să vedem ce e prin lume. Draga mea, ispita-i mare, însă eu rămân la vatră. Nu mă simt de drum în stare. Moi ciocni cumva de o piatră, dumneata ești tare în piele și firește nici nu-ți pasă. Vai de cioburile mele, eu mai bine stau acasă. Ei, se poate, te înșel de bună seamă. Uiți de prezența mea? N-ai motiv să-ți fie teamă. Te-oi păzi cum voi putea. Cum temeiul îi surâde, ea pornește triumfal lângă oala de metal, care avea să fie gâde. Nu știu cum s-o fi făcut. S-au izbit la niște hopuri și în mii și mii de cioburi cea de lut s-a prefăcut. Morala: lasă încolo jindul, fala. Cu mai mari să nu te apuci, ca să nu pățești ca oala de pământ cu cea de tuci. Ați ascultat Oala de lut și Oala de tuci,